Voi știți să sărutați, mă? Demonstrează-ne ceva și Voi știți să sărutați? Eu nu știu să mă Vrei, Simona? Nouă ne place să ne Îți arăt, urcăm. Simona? Să dezarmă Vrei floare. să-ți arăt? Hai, vino cu Du-te. Hai la jumate. Hai. Hai la jumate. Hai la Haide, mă. Pupu. Hai, mă, du-te. Haide, mă, pupați-vă și voi. Hai că să Hai. Haide. Păi te oprește el. Vrea pe amântoate. Pe amântoate. Bine, mă, că nu-l pupam, frate, vreau să văd ce zice. Tu te duci cu Marius. Obiceiul e al lui Bianca. Ia auzi, bă. Am fost. Toți, voi, dracu, voi, vino, n-am treabă cu el. Așa că... N-am spus așa ceva. Veni, mă. Bă, chiar vă potrivi, serios. Băi, terminați, frate, că nu mai Bă, mă jur, chiar că... Da, de Happy birthday to you. Hai live. Filmați cadrul, vă rog frumos. Filmați cadru. Obiceiul and... Nu. Pavarotti, tu ești? Nu. Cadru. Simona. Nu. Simona. Happy birthday to you. Happy Hai, Simona, vii la birthday jumate. to you. Hai să jumate cu Miro. Happy birthday. Din gură. La nuntă. Dă-i cap. Bianca, semi puțin cu fata aia din Veronica. Știi? Hai să state lângă Nu el. mai stăm aici, haide mă acasă. Te rog să vii aici. Toate îl pupă. Vino cu Simona. Da. Bă, Suleiman. Prinții, ia, Ca întotdeauna. prințișorul Da, nostru. doar le vrea pe Noi toate. cu toate te iubim, de la 1 până la 4. Noi cu tine vrem să fim. Mamă, mi-a spart tiparul. Hai, Suleiman. Haide și tu, Ana. Lasă-ne și noi. Bravo, Jador. Ana, Avem pe noi, avem. Nu te vrem. Am 4 luni. În gură, mă, fată. Bobby Show. Bobby Show. Ia. Cadru. Cadru, ia. Oh, ce finuț, piciorul, finuț, tătic. s-a dat Stai că explodezi. Explodezi. Ia. Oh, ce obrajor finuț. E geloasă acum, lasă. Bă, ochelari. Au ce te potrivești cu Simona. Black. Știu. Dar eu mă potrivesc. Ia, puneți cadru, cu care mă potrivesc mai bine? Amândouă, mă. Cu Simona că e apropiată de culoarea ta. Doamne, aici vreau să stau toată viața. Nu mai plec gravid. Ia uite. Dă-ți-mă. Berna. Când e topită, când e geloasă. Berna. Mi rușine. Hai, Jador, că nu mai știi pe care o vrei. Mamă, Una e pofta inimii, alta Ce te place, femeile, Jador? pofta inimii. Hai, mai vrea să fie cineva în locul lui sau nu credeți Eu vreau că și eu aveți vreau. șanse? Nu, Nu credeți Ia că stați, bă, aveți că șanse? perii gelos. Eu vreau, dar cu toate poate. am vrut să ne întâlnim la jumate, n-ai vrut, asta e. Poate vine azi o fată nouă și pentru Jador împreună tot mereu. El vrea să le aibă pe toate. Da? că e bine, frate. Bă, dacă poate omul și ai cu... Dar știe, nu, dar el știe să critique pe noi în fiecare în parte, știi? Dar el, mă... Lasă-mă că talentul lui. Bă, dacă femeilor le place de el... Da. Da, frate. Sunt foarte entuziasmat, n-ai văzut Berna ce fericit treia Nu-i normal. Chiar se aștepta să o pup. Am ghițit magnetul, mă. Bă, dar ia... Păi da. Bă, ia mă, frate, ești nebun. Bă, de el le place. Fiți atenți, Berna stătea. Stătea, bă, dar de asta îi făceam noi, hai. Stătea 100%. Berna îi place de Jador. Înseamnă că își dorește o relație cu adevărat, ea, da. E fiartă după el. Da, Ega, e își topul dorește tău, o da. relație serioasă. Acum... De o noapte. Păi lasă că mă întâlnesc și eu cu fetele. normal. Păi nu te agita, ce mă, îți dai seama ce s-a Jador, întâmplat. pe bune, calmă pacientul. Ieși de aici, bă. Băi, tu vrei să iau să te duc dincolo Eu la știu ce băieți? fată vreau lângă mine. Stai, calm, nu te mai vrea niciuna. Una care să nu te întâlnească cu băieții. Hai, lasă-mă, Cer că prea n-am mult. nimic, stai liniștit. Dar nu mă întâlnesc cu băieți. Umbli cu Roxana, te întâlnești tu cu băieții. Vezi? Frate, am fost acasă. Cu cine am ieșit azi? Bă, ce ești mai cine? Cu Bobiciu și cu ea. Așa, și s-a întâmplat. Dar Narghile a fost s-a plecat acasă. Așa. Ce a fost așa, wow, că nu înțeleg. Da. Ce, a? Scuză-mă că te întâlnești tu cu Iancu și cu Bobiciu. Voi două, la ora 2 noaptea. Păi, dar la cât te duci de acolo? La 10? Ce căutați, mă, voi în Taksim? Că noi stăm în Taksim. Ce căutați voi în Taksim? Stați la voi la hotel, acolo. Dar n-am voie, eu n-am voie să mă Păi duc da, la club. păi da, știți că poate să puteți să ne întâlnim în Taksim. Da, bă, fii atent, deci cum era? Fii atent, unde era clubul ăla. Ce căutați voi Intri în aici, la Taksim, noi? intri pe niște ganguri, pe niște Păi da, și la străduțe. singurul cu Bam, muzica bam, care bam. deja Narghile Am văzut,
Bă, tot ce din se vedea. V-au zis băieții, bă. Bă, când făceam eu din astea, v-am zis, aveam 14 ani. 14 ani. Și acum ai 15. Deci, probabilitatea de a ne găsi, Așa. voi, era de 20%. Când ai vorbit cu Berna? Ultima dată? Cu 2 zile. Nu, ieri n-am vorbit cu ea. Mi-a scris ea cu 2 zile. Ce faci? Ți-a scris ea? Și am vorbit puțin cu ea atât. Păi și acum ce faci? Stă la Eu nu am. Ce? Stă la salutat la Dar mi-a scris ce faci, asta nu înseamnă că gata, moare de mine. Scrie cineva ce faci, înseamnă că vrea să vorbească. Ori prietenești, ori aia, dar eu nu am prieteni, înțelegi? Prietenia între mine și o fată de care sunt atras așa, cel puțin fizic, n-are cum să existe. Normal. Niciodată în viața asta. Cine spune că există o prietenie între un băiat și o femeie frumoasă, e greu, frate. Dar eu nu cred în prietenie între bărbați. Nici eu nu cred, frate. Uite, Da, și vorbește Dar el a cu recunoscut, tata. mă, mi-a eu zis, recunosc, dar uite, mi-a vorbesc cu recunoscut. fata de la greci, cu Cristina vorbesc. Uite, n-a Prin semne, prin Google Translate. s-a vorbit și cu băieți. Cu ce mai știu eu? Dar ea s-a întâlnit? Nu, Și plus că eu n-am o relație cu nimeni, eu sunt liber. dar nu m-am întâlnit. I am măi. N-am free. vorbit eu să mă întâlnesc, măi. Da. N-a vorbit nimeni. Ce Înțelegi? mănâncă ce piele frumoasă are.